Roman face parte din echipa Google, de la Google Marketing Platform, și astăzi vom avea un episod în care vom discuta exact ce înseamnă Google Marketing Platform și cât de folositoare poate fi această platformă pentru promovarea online. Cum ai menționat și tu, sunt parte echipei de Google Marketing Platform și de fapt de partenerii care sunt certificați în Google Marketing Platform. Iar responsabilitatea mea este crearea unui ecosistem de parteneri pregătiți, tehnic dezvoltați și maturi, care înțeleg foarte bine produsele GMP, despre care vom mai discuta astăzi, ca unul dintre subiecte. Și rolul meu este să am grijă ca atât cunoștințele cât și aptitudinile, certificările lor sunt în linie cu produsele noi și funcțiile noi care apar în ecosistemul nostru de marketing platform și la fel sunt capabil pentru a livra servicii avansate în diferite spețe, cum ar fi servicii pe partea de date, de generare de creație, de analiză de date pentru businessul nostru regional din Europa Centrală și de Est.